Faci, bă, tu dai în frânțiob? A? Bau. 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 Gata, Luci, nu mai da. Bau. Zi. Bau. Bau că te mănânc. Bau că te mănânc. Te-am prins. Te-am prins. Opa. Armando. Ba. Te mănâncă tata. Te mănâncă tata. Poate-i frică. Te mănâncă tata. Îi place, mă. Tu dai și tu țapule. Bă, cât te prinde tata. Bă, cât te prinde tata. Bă. Armando, uite la tata. Lasă să dai pe cap. Zi, bau. Da? Bă. Ciao. Nu se poate, n-a dus mai bine.